Ne întrebam atunci când s-a format guvernul PNL-USR cât va dura și nu dădeam foarte mult timp acestei coaliții. Acum ne întrebăm cât va dura un guvern PNL-PSD de această dată, chiar dacă se va ajunge într-un final la un PNL-USR. Dacă se va ajunge, ceea ce înseamnă că sau PNL, sau PNL oricum pierde. PNL pierde pe toată linia. Gândiți-vă că se formează acest guvern. Dacă se formează acest guvern, atunci, indiferent cine e prim-ministru, de la PNL sau de la PSD, jumătate din liberalii care dețin funcții în țară vor trebui să facă loc PSD-știlor. Nu va fi un moment de emulație în PNL, ci din contră. Deci domnul Câțu va deveni în acel moment un adversar personal al acestor oameni care se vor considera victimele ambițiilor sale. Pe de altă parte, de ce e această discuție cine e primul? Dincolo de faptul că PNL a obținut mai multe mandate decât PSD și acum au mai plecat și parlamentari, mai e o problemă. În 2024 sunt alegeri, toate, în 6 luni, 7 luni de zile. Nimeni nu vrea să aibă prim-ministru în 2024. Nici PNL, nici PSD. PSD, având argumentul numărului de mandate, cere primul mandat și nici nu are încredere în PNL. Și atunci, vă spun așa, dacă se va ajunge la o formare a unui guvern, el nu prea ar putea supraviețui anului 2023. Pentru că urmează anul electoral. Acum, depinde și de rezultatele economice. Dar, cu siguranță, niciunul din prim-ministri nu va dori să plece dacă rezultatele economice sunt bune. PSD este într-o situație mai complicată decât PNL, pentru că, să spunem că PNL pleacă din guvern, rămâne un guvern minoritar PSD-UDMR, PSD nu va putea coopera cu AUR, iar cu USR nu va putea forma guvern. Deci PSD nu este chiar într-o situație de forță. Are un potențial de negociere mai mare, dar nu foarte mare. Toată lumea e conștient de aceste lucruri și nimeni nu are încredere în ceilalți. Mie mi s-a părut, urmărind gestica și limbajul non-verbal al liderilor PSD, că neîncrederea este maximă în momentul de față în PNL, că se tem că vor fi păcăliți. Și nu vor să se lasă păcăliți, pentru că asta ar fi fatal. Carierele lor politice și a domnului Ciolacu și al domnului Dâncu și a domnului Grindeanu ar fi terminate. Dar PSD ar intra din nou într-o criză. Deci vă dați seama, își doresc să intre la guvernare, dar știți, sunt presați de o parte din bază, sunt primari care vor să aibă acces la resurse și văd lucrurile astea ca fiind un beneficiu, dar pe de altă parte înțeleg că sunt riscuri foarte mari. Toată lumea gândește cu câteva mișcări înainte, toți se gândesc la 2024 și nimeni nu vrea să riște foarte mult. Și așa, faptul că PSD a acceptat că poate să intre la guvernare este un progres. PSD vrea să demonstreze că este un partid responsabil. Faptul că nu cedează la primul ministru ar putea să fie semnul că, de fapt, nu vrea să intre la guvernare. În momentul în care discutăm, nu avem nicio certitudine că acest guvern se va realiza și nu știu argumentul. Nu am auzit de la niciunul din lideri argumentul pentru care e nevoie de al treilea partid în această coaliție. Adică avem, în știința politică, vorbim de mai multe tipuri de coaliții, dar ca să simplific, vorbim de trei. Coaliția minimal câștigătoare, care e formată din cel mai mic număr de partide necesare pentru a forma o majoritate. În cazul nostru, coaliția minimal câștigătoare era PNL, USR, UDMR. Este marea coaliție, așa cum a funcționat în Germania în câteva rânduri. Adică o coaliție formată din cele două mari partide care au diferențe ideologice importante, în Germania creștin-democrații și social-democrații. Doamna Merkel, din 4 mandate, 3 a condus mare coaliție, inclusiv ultimele două. E un guvern complicat, în România n-a funcționat, v-am explicat, 2008-2009, și mai există coaliția super dezvoltată, o coaliție formată din număr mai mare de partide decât cel necesar, dar această coaliție nu funcționează decât în crize grave de regim. Nu avem așa ceva.
Deci de ce UDMR face parte din această ecuație? Nu era nevoie de UDMR. Păi știți de ce face parte? Pentru că fiecare din cele două mari partide are nevoie de UDMR în cazul în care celălalt părăsește guvernarea. De fapt, e vorba de lipsa de încredere. Pentru că am încercat să formulez o ipoteză, am lansat-o și în spațiu public, și anume că e o majoritate constituțională care urmărește să modifice Constituția. Am stat și am ascultat, așteptând să aud ceva despre modificarea Constituției. În afară de niște voci răzlețe și mai ales din UDMR, n-am auzit nimic. N-am auzit nicio propunere concretă legată de modificarea Constituției, deci nu cred că modificarea Constituției este argumentul, ci faptul că fiecare dintre cele două mari partide nu are încredere în celălalt și vrea să aibă o alternativă pentru un guvern minoritar cu celălalt partid. Pe cum poate să țină un asemenea guvern?